Salutare la toată lumea, sunt Costiutul Bobaru și astăzi vom face un tutorial al chemat Bird, care arată cam așa. Bine, nu prea sunt eu maestru la Bird, dar îl știu. Pentru această schemă trebuie să știți foarte bine Spike pentru Bird-ul normal și Swing In pentru Swing Bird. Eu stau mult să-l dau, că nu am stat și nici nu iese Swing Bird. Care, că decât odată mi-a ieșit și nici nu am dat party că mi-a ieșit, că știu, eu consider o schimb ușoară. Ok, pentru Swing Bird, decât Swing In și Swing In, pe urmă trebuie să exersați la Elephant. Că știți că elefantul e aici și, da, nu știu cum să vă explic, dar e aici și e aproape. Știți? Deci Spike și Elephant trebuie să știți. Sau Elephant Bird trebuie să știți, ca să știți bine. Dacă vreți să știți bine, adică Elephant Bird, dacă vreți să știți bine și Bird over the valley. E o legătură, știți, cu Spike aici. Deci, cam asta a fost tutorialul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. Eu am fost Costiutul Bobaru și ne vedem pe altă dată. Pa, pa!